Salutare la toată lumea și bine v-am regăsit, aici Denis de la DD Crypto și vreau să vă arăt un calcul pe care l-am făcut eu pentru a deveni independent financiar cu $4.000 pe lună, venit pasiv, cu o investiție zero, sau mai bine spus investiție inițială de $3.000 recuperat. Care este intenția mea și cum calculez? Menționez că m-am inspirat din postarea lui Kyle, care a făcut anumite calcule pentru ICP și voi vorbi despre ele mai târziu, adică dobânda anuală pe care ICP o să o ofere în următoarea perioadă de timp și alte caracteristici. Acesta este postat pe canalul DD Crypto de anunțuri, dacă vreți să citiți tot ce a scris Kyle. Eu l-ascult pe Kyle și ascult și podcastul. Este un dezvoltator, aș putea spune, la ICP și știe multe lucruri și e implicat foarte tare în internet computer. Ok, vreau să menționez că acesta nu este un sfat financiar, este pur și simplu o prezentare și un calcul pe care eu l-am făcut pentru mine. Dacă vreți să-l folosiți, cu drag îl folosiți, dacă nu, considerați-l că este doar un simplu calcul. Și cum spunea el, René Descartes, că singurul lucru adevărat este matematica, așa că haideți să trecem la treabă și să vorbim cum putem să facem din internet computer, să punem în stack, să primim din această investiție o dobândă pasivă. Ok, de dragul calculelor am rotunjit numerele ca să fie simplu de înțeles, așa că în principiu cumpăr 135 de ICP, i-am cumpărat deja, am cumpărat chiar mai mult, dar nu contează, de dragul calculelor pun 135 de ICP, care acum, în momentul actual, valorează sub $3.000, acum ICP-ul este undeva la, să vedem, este 21,81 când filmez acest video. Să spunem $3.000. Folosesc strategia 50-100 de care am vorbit cu mult înainte și care am folosit-o și a funcționat foarte bine, dar în completare cu analiza tehnică. Și am făcut o analiză tehnică la ICP și dacă nu v-ați uitat la video cu analiza tehnică, eu am considerat după analiza mea tehnică că o mare rezistență este la 82, undeva între 82 și $91. Și aici o să-mi iau primul profit. De fapt, nu o să-mi iau primul profit, o să-mi iau investiția inițială. Asta este strategia mea. Deci, folosind strategia 50-100 și analiza tehnică pe care am făcut-o, vând 35 de ICP, undeva pe aici, între 82 și 91, care ar însemna să-mi iau investiția inițială înapoi. Prin analiza tehnică am spus că $82 reprezintă o rezistență puternică, pe care în viitor cred că o va sparge, dar momentan pentru anul acesta cred că acolo se va opri pentru o perioadă. Ok, acesta este planul meu și nu vreau să fac aceasta ca un sfat financiar și nu este un sfat financiar. Ok, deci după ce mi-au investiția inițială de $3.000, undeva, sper eu, în decursul anului acesta, îl pun în stacking ce mi-a mai rămas, 100 de ICP. De fapt, ICP-ul putem să-i punem acum, putem să punem ordine de vânzare pentru 35 de ICP, undeva la $80 și asta este uitând de ei. Deci pun în stacking 100 de ICP în NNS, Network Nervous System, cu dissolve delay de 8 ani. Dissolve delay de 8 ani înseamnă că atunci când voi apăsa butonul de dissolve delay, adică butonul acesta, start dissolving, o să mai ia 8 ani ca să pot să primesc bani. Dar pe mine nu mă interesează asta, pentru că eu sunt pe termen lung și vreau ca și copiii mei să se bucure de această dobândă. Și dissolve delay pe 8 ani înseamnă dobânda maximă care poate fi primită. Dar foarte important este să votați. Sau dacă nu votați, trebuie să oferiți voturile voastre altcuiva, așa cum am vorbit în video precedent despre ICP. Ok, și acum calculul matematic. Foarte important ca măcar o dată pe lună să reinvestim dobânda. Ok, după 8 ani voi avea aproximativ 413 ICP din cei 100 puși. Cu reinvestirea dobânzii anual voi avea undeva la 413 ICP și am făcut calculul acesta undeva pe aici. Da, uitați, $100, 100 de ICP, la undeva dobânda la 17,87 am calculat eu o dobândă medie, 8 ani, undeva 413 ICP, după calculul lui Kate. Adică compound interest pe anul 2022 va fi 24% și tot așa. Ok, să revenim. Deci după 8 ani voi avea 413 ICP cu o dobândă preconizată pentru 2030 la 12% sau chiar 11%. La 2030, uitați că aici am greșit, o dobândă de 11%, care va fi undeva la 48.
de la care voi primi cei 413 ICP cu o dobândă de 11%, voi primi undeva la 48 de ICP pe an. Dacă estimăm că valoarea ICP pentru 2030 va fi undeva la $1000 pe ICP și lucrul acesta este posibil, doar gândiți-vă că ICP-ul a fost listat la $400 și nu a avut un all-time high. Deci $1000 pentru următorii 8 ani este foarte probabil, dar este doar o estimare și de dragul calculelor am pus 1000. Poate să fie chiar mai multă, dacă vă uitați pe internet și priviți estimările, este mult peste 1000, 1000, 5000, acum depinde, fiecare face o estimare, dar nimeni nu poate să spună exact. Vom vedea. Sunt două variante, să ajungă peste 1000 sau să se ducă către 0. Acum rămâne de văzut. ICP-ul este o rețea la fel cum este și Ethereum, Elrond, Avalanche și toate celelalte rețele. Vedeți cum au evoluat toate aceste rețele și gândiți-vă și la ICP că este o rețea care face mult mai mult decât celelalte, este mai rapidă și în ea a investit fundația Ethereum, a investit inițial în 2014-2015. Deci știți să cred că ICP-ul va ajunge acolo unde este loc. Dar acum vorbim despre această estimare care va fi de am spus eu, $1000 pentru 2030. Asta înseamnă că voi primi undeva la $48.000 pe an. Asta înseamnă undeva la $4.000 pe lună. Investiții pasive cu 0 investiție inițială, pentru că am spus că investesc $3.000, după care îmi iau cei $3.000 înapoi vânzând la $80 și banii aceștia sunt bani gratis care vor aduce $4.000 pe lună. Acum, dacă asta se va întâmpla sau nu, rămâne de văzut. Aceasta este o strategie care o să o pun în practică și să mai vorbesc puțin despre cum putem să luăm dobânda, dacă nu ați urmărit video precedent, cum să luăm dobânda după ce puneți în stacking. Am arătat într-un video exact cum se face wallet-ul și cum se pune în stacking în neuroni. Acum vă mai explic încă o dată foarte ușor cum se poate lua dobânda. Apăsați pe Merge Maturity, 10,84%, asta înseamnă cât la sută ICP voi primi. În cazul meu, pentru 9 ICP voi primi 0,97. Uitați, 0,97 ICP, care aici era înainte de a redepune dobânda, aici după ce am redepus dobânda. După cum vedeți, voting power crește, pentru că este pus pe 8 ani, 8 ani dissolve delay. În cazul în care o să vreau să îmi iau dobânda și să o cheltuiesc, voi apăsa pe Spawn Neuron. Atunci se va crea un nou neuron cu 0 dissolve delay. Asta înseamnă că pot să îl retrag și să-mi iau bani. Încă un lucru important, ca butonul acesta să apară, Spawn Neuron să apară, trebuie să aveți cel puțin un neuron. Adică, în cazul meu, trebuia să am 10 neuroni și pentru 10% era un neuron. Adică minim este un neuron ca butonul acesta să se albăstrească și să poată fi accesat. Sper că a ajutat. În cazul în care vreți să aflați ultimele știri și anunțuri, intrați pe canalul nostru de Telegram de Decrypto și în comunitatea de Decrypto de discuții, în care vorbim despre ce cunosc și eu și ce mai întreabă cei din comunitate. Vă doresc multă baftă, sper să ajute și video acesta și aveți grijă de banii voștri și multă baftă. La revedere!